Nu credeam să fac asta, dar astăzi postez un clip cu WWE 2015. Iar, sau mă rog, 2K15, nu mai contează. Cum să zic eu asta frumos? Păi, mă gândeam și eu, bă, hai să filmez puțin, tot am timp, am ziua liberă cât de cât, hai să-mi iau 2 ore să filmez și după mă apuc să lucrez la ceva. E, și mă gândeam eu așa, bă, hai să-mi creez un superstar, nea, să fac o carieră și să filmez poveste, carieră, înțelegeți voi. Așa că ce m-am gândit? Hai să intru, filmez, am intrat frumos la Creations. Mă rog, Superstar, hai să nu intrăm aici, hai să intrăm la Community Creations, că nu la Create a Superstar am eu probleme. Deci, vedeți, să zicem că, uite, sunt aici, nu la Create a Superstar, sunt aici. Da, sunt la Community Creations. Și aici văd lucrurile pe care le-au făcut alții. Da, Seth Rollins, ăsta nu știu cum îl cheamă, am zis mai devreme numele lui, ăsta, așa. Mă rog, ăștia. Și... să zicem că vreau și eu să aplaudez ceva al meu. Și instinctiv dau în dreapta și dau în dreapta și dau în dreapta și apoi realizez că bă, nu merge. Apoi ce mă gândesc? Mă uit acolo și văd ca să dai în dreapta apeși page down. Mă uit pe tastatură, la mine page down este pe butonul 3 și page up este pe butonul 9. Adică știi, ca și cum dacă aș vrea să dau în stânga. Și sunt pe butonele din partea dreaptă. Și ce m-am gândit? Hai să apăs 3. Adică page down. Să mă duc în dreapta. Și acum cred că mă auziți cum spamez 3-ul ca dobitocul. Așa că am zis, bă, ce? Nu, cred că nu e ok. Nu merge mie butonul. Apăs pe 9. Nu se duce în stânga. Apăs num lock. Și ziceam, bă, dar nu are cum să fie de la asta, că num lock era pornit. Apăs 3. Iar nu merge. Și efectiv am apăsat orice buton. Ideea e că eu am o tastatură de 50 de lei, pentru că am avut o tastatură mai bună, mi s-a stricat și... Na, am ajuns cu una de 50 de lei, că aveam nevoie gen în ziua aia și nu puteam să dau comandă. Eu fiind în Giurgiu, găsești mai greu tastaturi bune și la un preț acceptabil. Singurele mai bune sunt la un preț nejustificat, să zic așa. Așa că, da, v-am zis, am intrat frumos, să zicem, să dau la upload și apoi am luat-o, bă, nu e, nu e, ok, nu merge, R, T, Y, U, I, O, P, tot, bă, nimic, paranteze de la 1, toate numerele, am apăsat până și pe F-uri, of, deci peste tot am apăsat, am zis, bă, avea eu butonul de, cum se numește, butonul de filmat pus pe dreapta, eventual, l-am scos, că aveam pe plusul de la... partea dreaptă, să zic așa, nu știu cum să vă zic, plusul ăla din partea dreaptă de la numpad, nu știu cum se numește exact, să fiu sincer. Așa că m-am gândit, bă, profit de pe acolo, am scos, am împrit filmarea, am zis, hai să vedem, nu merge. Deci, efectiv, nu pot să schimb pagina. Și faza e că am un controller, l-am băgat și cu ăsta merge, deci stați așa. Vedeți că ăsta merge. Acum vedeți că apar butoanele acolo. Select A, B, Back, bla bla bla, Content Help, Y, View, Info. Și acum vedeți. Acum am trecut pe tastatură, am apăsat ceva pe tastatură și mi-apare Select, Enter, Back, Escape. Asta înțelegeți voi. Și acum iar sunt cu controllerul. Mă rog, cred că îl puteți auzi. Și faza e că pe controller, ups, pe controller pot să dai. Dar faza e că s-au grăbit așa de mult să... cum să zic, să porteze șocul încât a uitat lucruri esențiale, cum ar fi să facă toate butoanele funcționale. Știi, când m-am zis că ăștia s-au chinuit să scoată într-o lună, n-am glumit. Deci, uite, fiți atenți, acum plimb mouse-ul. Mă gândeam că, băi, hai să apăs cu mouse-ul, că ne-am, până acum mai tastatură am folosit, că n-am avut mare, nevoie de mare lucru, dar faza e că ăștia n-au încorporat mouse-ul. Vedeți, vreau un cursor, nu e niciun cursor, eu nu văd niciun cursor și nu, voi nu vedeți cursorul pentru că l-am eu disabled, pentru că l-am enabled, adică să vedeți cursorul. Și nu e niciun cursor efectiv, n-au încorporat ăsta... nenorocitul de mouse, au folosit decât tastatura într-un control
foarte oribil. Bun, și ce vreau să vă arăt? La options, la input settings, stați, nu așa, la keyboard. Am zis, bă, hai să intru pe aici și-l găsesc și schimb și ghiciți ce? Vedeți voi vreun buton? Nope, nu e niciun buton. Vedeți? Nimic. M-am uitat întâi în partea dreaptă și vedeam acolo, băi, să caut asta cu page down, pentru că fiți atenți care e faza. Anumite tastaturi mai scumpe au încă un șir de butoane, să zic așa. Cu page down, page up, mute, chestii, home, shutdown, sleep, înțelegeți, știți butoanele alea? Mă rog, probabil că mulți dintre voi care vă uitați acolo la tastatură aveți butoanele alea și știți la ce mă refer, dar sunt unii ca mine, adică care au o tastatură ca mine și nu știu de butoanele alea. Bine, eu știu pentru că n-am mai avut alte tastaturi, dar asta am una ieftină și întrebarea e ce mă făceam eu dacă nu aveam controllerul, pentru că eu efectiv când ajungeam să-mi creez caracterul, o să vedeți în clipul pe care îl pun mâine, pentru că o să creez până la urmă un caracter și o să filmez și o să pun mâine episodul. În clipul pe care o să-l pun mâine, o să vedeți că eu la un moment dat trebuie să schimb pagina, să mut, știți, pentru haine, pentru anumite lucruri. Și altfel n-aveam cum să ajung la el. Efectiv, dacă era așa, Superstar-ul nu era decât practic default cu o freză pusă altfel. Asta era tot ce puteai să faci maxim, sau eventual să-i pui niște haine deja care sunt dintr-un set custom pe care l-au ei. De fapt, nu neapărat custom, mă rog, un set al lor. Deci nu poți să ai să schimbi prea multe. Bun, și faza e că, ok, sunt unii care au butoanele alea toate bune și frumoase, dar hai să o luăm așa, să zicem că e cineva, pentru că bag mâna în foc, că e cineva care are o tastatură ca mine, pentru că nu toată lumea vrea să dea 1 milion pe o tastatură sau mai mult. Bine, acum zi, sunt și eu drăguț la 1 milion, deja nu ne ducem la tastaturile Razer. Sunt anumite persoane care au o tastatură normală, simplă, una ieftină și nu au butoanele alea și nu pot schimba după... nu-mi bloc și n-au nici controller, pentru că, hei, nu toată lumea are controller, unii vor să joace cu tastatura. Eu mă simt ok cu controllerul, mă simt ok și cu tastatura, n-am nicio problemă. Ah, fuck it, așa. Lovisem un picior de la tastatură și acum stătea ciudat. Bun. Faza e că... stați așa. Bun, acum pot să mă duc sus. Xbox controller. Ok, astea sunt RB și LB. Și dacă mă uit la chestii, dacă mă uit la tastatură, deci fix din butoanele astea am schimbat, din butoanele astea, astea sunt Q și E. Deci teoretic pe Q și E ar trebui să schimb, dar mai încercăm o dată să vă arăt. Deci am încercat. Nu merge, efectiv nu pot să schimbi Q și E. Uite, apăs Q și E ca disperat. Nu mai asta apăs. Acum. Of, Doamne, băi, deci câte feluri, frate, pot face ăștia? Cum să uiți să aloci toate butoanele, mă, și nici măcar să nu-i permiți? Știi? Ok, ziceam, frate, asta e, n-am butoanele alea, hai să mă duc să le schimb, să apăs, nu știu, să dau pe... habar n-am. 1 și 2 de pe numpad, în puii mei. Alci control, paranteză și cealaltă paranteză, mă rog, pe aia pătrată, știți? De parcă ar fi un Photoshop, dar nu asta contează. Punct și virgulă, ce fa? Puteam și eu să folosesc, să schimb asta. Deci, după ce că le pui pe niște butoane pe care nu toate tastaturile le au, tu faci în așa fel încât nici măcar să nu pot naibii să-mi schimb eu butoanele, să le pun pe ce buton vreau, Doamne, deci... joc mai făcut în grabă de atât. Mă jur că nu găsesc. N-a fost făcut, ci porta. Ce s-au gândit? Hai, luăm, îl punem pe PC. Nu ne chinuim să-l facem să joace, să fie decent, adică la gameplay, să se miște ok. Dar, în schimb, hai să punem controlere și controlul, mă rog, o să punem controlere pentru tastatură și asta e, ca să nu îi facem pe ăștia să-și cumpere controller pentru un joc. În schimb, hai să le facem un controller tococatul pe tastatură, pentru că oricum controlul pe tastatură e nașpa. Atât că vă dați seama că n-am mai stat să mă duc să-mi iau baterii pentru controllerul de Xbox, dar m-am dus ca să văd, băi,
E ceva neregulă în sensul că nu pot eu să dau stânga-dreapta de la joc, că am văzut că unii au probleme de nu pot să intre, spre exemplu, e efectiv nu pot intra în play. Deci jocul e făcut groaznic. Am zis, băi, nu știu, poate e de la mine, de la joc, dau reinstall, nu știu, aștept un update, dar nu, aparent de pe controller pot să schimb, dar nu pot pe tastatură. Acu îi aplaud pe cei de la 2K pentru acest joc genial, deci un joc de milioane, bravo, bravo, foarte bine, ce pot să zic. Așa, să o duceți tot înainte.